De câte ori nu vi s-a întâmplat să remarcați faptul că un animal de companie seamănă cu stăpânul său? După zicala, cum este stăpânul, așa este și câinele. Acest lucru, conform studiilor, s-a dovedit a fi benefic pentru sănătatea stăpânilor. În funcție de preferințe, oamenii își aleg un animal de companie care să îi reprezinte. Constatăm că, de fapt, acele animale pe care noi ni le-am ales, ca și animale de companie, ni se potrivesc sau răspund unor trăsături personale legate de firea noastră, temperamentul nostru, legate de caracterul nostru, dacă suntem persoane ușor, ne referim la trăsăturile de temperament agresive, ușor impulsive, vom observa că și aceste animale au tendința de a prelua din manifestările noastre comportamentale, pentru că avem tendința de a formula comenzi dure, reguli mai pe un ton puțin mai aspru și fără să realizăm sau să ne propunem, constatăm că aceste animale de companie au preluat sau preiau, au tendința de a prelua trăsăturile noastre. Dorințele oamenilor sunt diferite. Unii preferă câinii fioroși, alții cât mai blânzi. În primul rând se spune că nu noi ne alegem animalul, ci animalul ne alege pe noi. Așa ar fi firesc să se întâmple. Însă, din păcate, în ziua de astăzi sunt din ce în ce mai des situațiile în care omul nu-și alege un animal conform sufletului, ci potrivit modei. Adoptă câinele comportamentul stăpânului, atitudinea stăpânului? Da, într-o mare măsură, dar știți unde se oprește? Probabil unde începe caracterul adevărat al câinelui și nu se mai pliază pe sufletul nostru, care nu e atât de curat câteodată. Dar în principal, da, sunt la un moment dat, dacă un stăpân este agresiv, acel câine devine agresiv. Dacă un stăpân este timid, va avea un câine oarecum timorat. Acest gen de studii a confirmat vechea poveste despre influența pe care o au animalele de casă asupra prietenilor lor apropiați și invers. Orice iubitor de animale îți va spune că animalul său are o personalitate unică. Dar ce spun oamenii? Dacă ești mai dur, alegi câinele mai cu minte. Da? Da. Exact invers? Da. Am observat și în timp cu animalul, cum să vă spun eu, adoptă același comportament și ca al stăpânului. De se potrivește. Nu cred. Fiecare își alege ce pică, că n-ai cum să știi de mic câinele ce faci. Dacă întâlniți prin urmare pe cineva care are un câine și vreți să aflați ce fel de om este, ascultați cu atenție ce spune despre animalul său. Trăsăturile acestuia sunt proiecții ale proprietarului. Totuși să nu uităm că acesta este cel mai bun prieten al omului. Cât despre oameni, ei sunt mai greu de înțeles.